am filmare, cum îmi arătau ăia de pe margine, ia foc. Ce se întâmplase? Vezi, mașina? Nu. Deci bateria neprinsă se întorsese. Aoleu, deci îți dai seama acum și suda acolo ceva, plus cu minus, dădea la masă. Plus că îmi ridicasem mașina, pusesem botilift, dar nu prelungisem nu știu ce căcaturi. Bașca că era ruginită și la prima era o săritoare. Deci eu la săritoarea aia am sărit cam... Nu! Deci asta am sărit și când a venit caroseria pe asta s-a înfipt că era ruginită, unde se vede pe filmare cum mi-a căzut aripa în jos față de... Nu de la telescop, nu, că era doar caroserie, era cu Pajero e cu șasiul. Da, dar s-a dus caroseria în bucșa aia, știi, a ieșit. Deci cu mașina aia, deci am terminat cursa aia varză, știi cum? Uite-l, căprioara. Cervul. Are coarne? Dacă e coarne, e cerv. E cerv, avea cornițe. Avea cornițe? Da. Uite. Ce frumos e. Da. Era păcat să ne întoarcem de acolo. Deci acolo aveam pe traseul ăsta aveam două emoții. Unul la ciuta aia când zgâriam mașina rău, doi la piatra aia. Ai văzut că era o piatră pe dreapta aici. Am văzut, ai trecut tare aia, peste ea. am trecut tare peste ea. Bine, rău. Așa, și... Am văzut-o după ce ai trecut și cum a trecut peste aia. Da. Ai luat-o cu puțin pământ, da, așa. Și mai a fost una și Ravenna. Astea au fost 3 puncte. Auzi, de ce nu lași voi în baros de la cum avea la garaj de un motor de la? Păi asta e ideea, mă, să nu strici. Să treci cu ea peste, să stai să... Ciotul ăla, nu există, mă, cum așa? Ce-am făcut? N-am făcut nimic, ce-am făcut? Jălești pe toate, da, coadă. Da. Care mai e frumusețea? Pentru ăla, dacă îi dai 20 de ciocane, se spară, bă. Dar care mai e frumusețea, mă, să chinuie și următorii de după noi, nu? Dar atunci să le doborâm și unul. Nu stricăm natura. Nu prea tare, că... Asta e mic copil față de ce se strică ăștia cu tafurile care vin după pomi.